soare, pe care am fost așa un pic, să zicem, în ghilimele, ghidați să-l privim mai mult ca un risc, ca ceva de care să ne temem. Și cred că este o bună întrebare asta pe care ne-o putem pune cu toții și să reflectăm asupra ei, dacă soarele e un risc sau o resursă. Nici pe departe nu este ceva periculos soarele sau că ar trebui să ne ferim, să ne acoperim de el, să evităm în mod obișnuit, uzual, razele UV. Sigur că există nuanțe, există arsuri solare, există expunere excesivă, mai ales la ore nepotrivite, dar asta suntem aici ca să descoperim mai mult împreună toate detaliile acestea, căci trebuie să avem în vedere faptul că corpul uman nu a evoluat în interior, sub o lumină artificială sau în spatele geamurilor. Corpul uman a evoluat sub cer liber, în relație directă cu lumina naturală, cu ritmul zilei și al nopții, cu răsăritul și apusul. Așadar, întrebarea nu e neapărat dacă soarele e bun sau rău, sau e așa, risc sau resursă. Mai degrabă am gândit că întrebarea ar fi cum putem colabora inteligent cu soarele, astfel încât el de fapt să devină o resursă, nu o agresiune pentru noi. Și vom explora aici și alte considerente, dincolo de ideea că soarele înseamnă, cum suntem uzual învățați, doar cel care să ne susțină secreția de vitamina D în organism sau eventual care să ne producă arsură. Și vom vorbi în continuare despre soare ca un semnal biologic, vom vorbi și despre piele ca organ inteligent, despre mitocondrii, ritm circadian și protecție. Așadar, lumina soarelui este informație, este și ritm, este și semnal și lumina soarelui o să vedem că poate fi parte din metabolismul nostru. Și aici avem nevoie un pic să fim deschiși așa, să ne schimbăm cumva paradigma și nu să ne mai temem orbește de soare, ci să învățăm să ne reconectăm cu el. Căci el este astrul nostru care ne ajută corpul să-și regleze somnul, energia, dispoziția, hormonii, diversele capacități de adaptare. Iar lumina naturală este unul dintre cele mai importante semnale pentru toate mecanismele astea de reglare interioare ale corpului. Iar soarele devine propriu-zis un risc atunci când îl folosim împotriva biologiei noastre, adică când ne expunem așa fără a avea prea multă grijă și conștiență, să zicem. Obiectivul nostru fiind să avem o relație matură și conștientă cu natura și mai ales cu soarele. Și aici să mergem către o idee care poate părea cumva surprinzătoare, dar este și cât se poate de frumoasă, mi s-a părut mie, și pentru tema noastră a soarelui. Poate că vă amintiți când vă spuneau, eu știu, părinții, bunicii, cel puțin mie îmi spunea bunica, mănâncă-ți verdețurile, adică salata. Așa căci atunci, mă rog, mai mult sau mai puțin ascultam eu chestiunea asta, îndemnul acesta, dar știm că în frunzele plantelor există această moleculă minune care este în relație continuă cu soarele de miliarde de ani. Este clorofila, despre care noi am mai vorbit și în alte contexte. Și de obicei ne gândim la clorofilă ca la pigmentul verde al plantelor care permite fotosinteza. Dar cercetările și perspectivele mai recente ne propun o altă lumină asupra clorofilei, căci molecule din clorofilă pot avea și rol în bioenergetica animală. Ei, a fost făcut un studiu în 2014, am găsit în Journal of Cell Science și se numea, mă rog, în traducere simplă, pigmenții clorofilieni care captează lumina permit mitocondriilor mamifere să capteze energie fotonică și să producă ATP. ATP-ul, acea moleculă care este la baza energiei din organismul nostru, din fiecare celulă. Deci, ceea ce reiese din acest studiu este că celulele noastre nu sunt doar consumatoare de calorii și în anumite condiții ele pot interacționa și cu lumina.
Iar când mitocondriile, deci partea aceasta din celulă, partea aceasta care se vede aici în poză, generatoarea noastră, bateria internă a celulei, generatoarea de energie, când aceste mitocondrii ale mamiferelor sunt expuse la anumiți metaboliști ai clorofilei, acestea fiind prin definiție capabili și să capteze lumina, ele pot produce ATP din asta, energie în plus ca răspuns la lumină. Asta este o constatare revoluționară, spectaculoasă și s-a constatat în studiul acesta concret că după ce mamiferele au ingerat alimente bogate în clorofilă, le-a crescut cu 35% rata sintezei de ATP, au fost randamentul total, adică cât de repede au produs ATP, a fost de 16 ori, mă rog, și durata de viață și foarte, foarte important aici această chestie fără generare suplimentară de specii active de oxigen, adică fără stres oxidativ al celulelor, așa cum se întâmplă de obicei când se generează ATP-ul acesta. De fiecare dată când se întâmplă această minunată reacție la nivel celular, care generează ATP-ul în prezența luminii, se generează și o anumită cantitate de aceste specii reactive de oxigen, care ulterior organismul le neutralizează prin mecanismele proprii, dacă cumva nu e posibil, mă rog, avem niște dezechilibre, dar e altceva. Ei, era de așteptat ca în condițiile astea ale creșterii ratei de sinteză și al eficientizării producerii de ATP să crească și speciile astea reactive de oxigen, lucru care nu s-a întâmplat. Asta este remarcabil în studiul acesta. Deci, mai pe scurt și pe înțeles, clorofila nu este doar un verde, un pigment verde, așa pe care îl găsim în plante, este cumva amintirea luminii în plantă, iar când noi consumăm verdețuri, nu consumăm doar fibre și minerale și tot ce are planta respectivă, ci și o arhitectură moleculară care a învățat să lucreze cu soarele. Iar această clorofilă împreună cu soarele, generând moleculele astea de ATP, ne generează nouă mai multă energie. Și acum, legătura pe care am dus-o mai departe către ideea de a ne ajuta soarele la slăbit este faptul că dacă avem acest boost, să zicem, creștere de energie după ce consumăm ceva bogat în clorofilă și apoi ne expunem la soare, în perioada imediat următoare ne crește nivelul de energie. Și de obicei ce se întâmplă? Noi, să zicem, undeva pe la mijlocul dimineții sau poate la mijlocul după amiezii, de multe ori, mulți dintre noi avem niște căderi din astea în care simțim nevoia, hai să mai ronțăi ceva, hai să mai mănânc ceva, că parcă mi-a scăzut energia. În contextul în care noi am avea în organism, prin mecanismele astea, prin alchimia asta minunată între clorofilă și lumina solară, ne-am auto-asigura energia necesară astfel încât să nu mai fie nevoie de inputul ăsta din exterior, de calorii suplimentare pe care să le aducem organismului. Și atunci, implicit, nemai consumând acele lucruri în plus, da, nu mai avem aportul ăla de calorii și putem să mergem mai departe cu energie pe parcursul zilei și chiar să slăbim, da? Nu mai având respectivul plus, care nu e neapărat necesar. Vine foarte frumos energia asta din această combinație între clorofilă și expunerea la soare. Aici am mai vorbit despre chestiunea asta și de paralela între clorofilă și hemoglobina noastră din sânge. Ele sunt aproape identice structural. Ambele au un ion metalic în centru. Diferența este că hemoglobina din sângele noastre are fierul în centru, iar clorofila are magneziu. Și astfel că verdele plantelor și roșul sângelui vorbesc cumva într-un fel de limbă moleculară asemănătoare. Adică tot ce vine cu verde spre noi ne este foarte compatibil. Asta este de reținut și uite, acum se dovedește că ne ajută și în generarea de energie în cadrul organismului nostru, fără aport de calorii suplimentare din exterior.
Ei, aici la Biuit avem o gamă largă de produse care ne aduc partea asta de verde, de clorofilă și aici aș putea spune așa că, dintr-o perspectivă mai practică, să zicem, al omului modern, aceste pulberi verzi pe care o firmă precum Biuit ni le dă așa la aceste doze pulbere, fie de grâu, de ovăz, de orz, de cale, de, uite, această combinația de cele 5 greens, pot fi privite așa ca un punte, cumva, ca ceva la îndemână pentru omul modern care nu prea mai consumă suficientă hrană vie, verde și bogată în clorofilă, deci poate fi ceva de ajutor tot timpul la îndemână, asta vreau să vă subliniez, să avem, chiar dacă nu suntem în posibilitatea de a consuma ceva verde, o salată, o verdeață, să avem aceste recipiente cu noi cumva, astfel încât la fiecare masă să ne asigurăm și un aport de clorofilă din acesta care poate deveni o formă practică de susținere și a funcționării organismului în general. Nu mai vorbesc de aportul mare de magneziu cu care vine, că vă spuneam că este clorofila, are ca element central magneziu și, mă rog, toate vitaminele B care sunt aici iarăși conținute. Deci sunt adevărate bogății, bombe așa nutritive, toate tipurile acestea de pulbere verzi, începând și cu spirulina. Aici mai vreau să evidențiez și aceste semințe pe care noi le putem germina de brocoli sau de alfalfa, care iarăși, dar voi mai reveni un pic la partea asta cu semințele, iarăși germenii lor și dacă sunt și expuși la soare, iarăși ne aduc după aceea o minunăție de nutrienți în organism. Dar revenind un pic la partea asta de verdețuri, asta este, vă rog, ceea ce ar fi bine să reținem, că ni se deschide o perspectivă practic mai nuanțată a ceea ce poate face soarele, ceea ce poate susține soarele în organismul nostru cu ajutorul acestui minunat pigment din clorofilă. Deci soarele să vină din exterior către organismul nostru, iar clorofila noi din interior, dar după ce o consumăm, creăm acolo în organismul nostru un dialog cumva coerent între lumină, acești produși de metabolizare ai clorofilei, celulă și mitocondrii, acolo unde se naște de fapt energia organismului nostru. Și că noi, până la urmă, oamenii suntem niște organisme care funcționăm bioenergetic cu lumina, reacționăm la lumină. S-a demonstrat că și celulele noastre emit cumva lumină. Deci asta este de reținut, că folosim această lumină de la soare și pentru energie. Este o idee cumva încă emergentă, dar foarte valoroasă pentru a ne lărgi perspectiva asupra sănătății și asupra soarelui, așa în general. Ei, și acum, după minunile pe care le face clorofila în organismul nostru, să trecem la o altă moleculă fascinantă, pe care am inclus-o aici și vă supun atenție. Este vorba de melanină. Și este o moleculă despre care oamenii aud cel mai adesea doar în contextul bronzului. Mi se spune că melanina e pigmentul care dă culoare pielii, părului, ochilor și care ne protejează de radiațiile UV. Sigur, e adevărat, dar se pare că e doar o parte a poveștii. Este tot un fel de superputere umană, supremă, despre care, uite, aflăm acum mai multe. Este cumva un panou solar ascuns în biologia umană. Și, uite, o să vă povestesc acum ceva din ce am citit documentându-mă pentru acest material despre ceva ce s-a descoperit la Cernobâl. Pe pereții reactorului de la Cernobâl, la ani după dezastru acela, au fost observate niște ciuperci negre, melanizate, așa, care păreau să prospere în mediile acelea încărcate radioactiv. Și unele studii au sugerat că melanina acestor ciuperci își poate modifica proprietățile sub radiație și ar putea să ajute acele organisme să folosească radiația electromagnetică drept sursă de energie.
și a apărut termenul de radiosinteză, ca un fel de paralelă fungică la fotosinteză. Și atunci s-a pus întrebarea dacă melanina aceasta nu este doar un scut, ci și implicată în generarea de energie, căci, da, misterul melaninei merge mai departe, pentru că ea de fapt nu se află doar în piele, că o găsim și în ochi, în retină și în structuri profunde ale creierului, precum substanța neagră, sub formă de neuromelanină. Și poate fi pusă întrebarea de ce a pus natura un pigment considerat doar un filtru solar în zone unde lumina soarelui nu ajunge în mod direct. Și atunci, dacă melanina ar fi doar un filtru UV, de ce s-ar regăsi atât de profund în corpul nostru, inclusiv în creier și în ochi? Ei, melanina a fost găsit că poate fi implicată și ea în procese de transfer de electroni în interacțiunea cu apa și lumina soarelui, chiar în mecanisme din acestea bioenergetice. Pentru că, cumva, cu ajutorul ei, în celulele noastre are loc în tăcere așa un fel de alchimie a luminii solare. Deci corpul nostru nu e doar biochimic, este și bioelectric, biofotonic, sensibil la lumină, la ritm, la câmpuri. Și a fost un studiu, am zis că aici am urmărit mai multe studii, în 2008, care vorbea de melanină și de un nou termen, fotomelanometabolism, și care spunea că melanina poate să convertească direct lumina vertebratelor pentru a fi folosită ca energie. Adică a fost o descoperire iarăși foarte puternică și s-a făcut legătura după aceea și cu evoluția oamenilor. Oamenii sunt relativ lipsiți de păr comparativ cu alte mamifere primate. Și în același timp strămoșii noștri au dezvoltat piele bogată în melanină, în medii cu lumină solară intensă, nu cei care au pielea de culoare spre negru. Explicația clasică este în protecția împotriva lazelor ultraviolete și reglarea temperaturii. Dar cercetarea aceasta a arătat că această piele expusă și bogată în melanină a permis acest fotomelanometabolism, adică folosirea melaninei pentru a transforma lumina în energie metabolică suplimentară. Și poate că această energie, chiar dacă era mică la nivel local, ar fi putut conta în evoluția noastră ca specie, nu? Mai ales pentru un organ mare consumator de energie cum e creierul. Și această expunere constantă la lumină, cum aveau ancestorii noștri de sute de mii de ani în urmă, combinată cu melanina aceasta, ar fi putut susține dezvoltarea accentuată a cortexului, nu? Acesta al nostru, care ne susține gândirea, nu? Unul dintre cei mai mari consumatori de energie ai corpului. Și până la urmă, da, poate că pierderea părului corporal n-a fost doar despre răcire și transpirație, și a fost și despre accesul luminii la piele. Iar pielea, prin melanină, a devenit astfel o interfață energetică între soare și metabolism. Mai este și în privința ochiului, la fel, întrebări din astea s-au pus de către oameni de știință, de ce a pus natura melanina și la aproximativ 2,5 cm acolo în spatele ochiului. Deci, mă rog, explicația convențională e că pentru protecția și absorpția luminii dispersate. Dar ipoteza aceasta bioenergetică spune că melanina ar putea capta lumina care pătrunde prin țesuturi și să contribuie la alimentarea locală a celulelor noastre. Deci, s-a concluzionat cumva că melanina ar putea avea o capacitate analogă cu clorofila, adică să folosească lumina pentru a disocia apa în hidrogen și oxigen, mă rog, oferind o cale bioenergetică mult mai complexă. Ipoteza asta este încă sub analiza cercetătorilor, dar merită avută în vedere și merită să ne dezvoltăm melanina în corpul nostru vom vedea imediat și niște expuneri din astea controlate la soare. Ei, și aici de ce credeți voi că se găsește broasca țestoasă
imaginea adusă aici și uite, am pus și niște semințe lângă ea. Tot așa un studiu care a arătat că o broască țestoasă care trăiește la mari adâncimi, se numește broască țestoasă pictată ea, deci supraviețuiește sub apă, fără oxigen, luni multe întregi, în timpul hibernării. Și pe carapacea ei se găsește niște melanină din acestea, niște pigmenți, care ar putea acționa ca o antenă, care captează chiar și lumina slabă a soarelui care pătrunde prin apă sau mâl la adâncimile alea foarte mari. Și aici iarăși a fost ceva care să întărească această ipoteză că melanina și pe un asemenea viețuitor a ajuta-o să-i asigure supraviețuirea în condițiile astea extreme, să-i dea acel minim de energie ca să poată trece peste perioada de hibernare. Și al doilea exemplu și legătura cu semințele aici, între broasca țestoasă și semințe, este faptul că natura a pus melanină și în semințe. Semințele care sunt capsulele vii ale vieții, care pot rămâne în stare latentă ani de zile, uneori chiar secole, și apoi, aducându-le în contact cu apa, cu lumina și cu condițiile potrivite, sigur, și de temperatură, izbucnesc la viață. Asta, încă o dată, susține ipoteza că melanina este un cofactor care poate funcționa ca un fel de baterie primordială, inclusiv ajutând aceste porniri de procese de germinare. Sămânța pare adormită ea așa inițial, dar în ea există o memorie din asta a luminii, un potențial biologic, gata să se aprindă atunci când e expusă la lumină și la apă. Așadar, e de avut în vedere melanina, până la urmă bronzul, cum îl cunoaștem noi, așa să zicem mai popular, ca o baterie solară pe care se poate cultiva și, să zicem, accentua în timp cu o expunere lentă, graduală, blândă la soare. Apoi lumina solară o încarcă blând și în interiorul nostru iarăși se generează niște energie care, iarăși, cum spuneam și în cazul clorofilei, poate să ajute funcționarea bună a organismului nostru fără a mai fi nevoie din exterior de aport caloric. În felul ăsta, ajutându-ne la menținerea unei greutăți corporale optime. Melanina, da, deci crește pigmentarea, să zicem așa, crește ca răspuns la expunerea la soare. Ei, și am mai găsit că melanina nu aparține doar pielii, umane sau semințelor sau, uite, ceva din regnul animal, o mai regăsim și în natură, în fungi, unde credeți, în special într-o ciupercă cu totul specială, unde melanina asta cumva acoperă această ciupercă, care se cheamă chaga. Are un exterior negru, bogat în melanină și, până la urmă, chestiunea asta este un exemplu fascinant de adaptare la stresul mediului al acestei ciuperci. Mai există încă ceva ciupercă negră, urechi de lemn, auricularia, sau mai se spune urechea lui Iuda, ciuperci de lemn, care tot așa sunt niște ciuperci negre și care sunt foarte bogate în melanină. Deci, iar ceaga aceasta, ciuperca minunată, care are multe alte proprietăți și știu că se va lansa în curând la Biuit aici și sunt așa oarecum interesată, nu zic poate prea mult pasionată de aceste ciuperci. Dacă va fi cazul, atunci poate voi pregăti o prezentare legată de ciupercile acestea. Ceaga este foarte prețioasă și modulator imunologic, dar aici vorbim din perspectiva aceasta ca fiind o foarte bogată și interesantă sursă fungică de melanină prin stratul ei exterior negru. Și este de luat în considerare ca
putând să aducă un aport de melatonină corpului nostru. Deci perca aceasta, spuneam, semințele și găsim la Biuit aici o varietate foarte mare de semințe pe care le putem folosi sub diverse forme, mai vorbeam despre ele, aduc și mulți alți nutrienți organismului nostru și sunt de avut în vedere în mod uzual. Deci aceste două elemente, clorofila pe de o parte și melanina, vă rog să le aveți constant în vedere ca aport și apoi ca expunere la soare pentru creșterea procentului de melanină al pielii noastre, astfel încât expunându-ne ulterior după aceea în continuare la soare, crește și procentul de melanină și crește și susținerea, să zicem așa, a soarelui pe care o primim de la soare în acest proces de generare a energiei la nivelul mitocondriilor. E foarte important de subliniat faptul nu cu aport caloric din exterior. Și acum să mergem un pic la partea asta de soare, care este privit ca, să zicem, susținător al generării de vitamina D în organismul nostru. Este să zicem, privire reducționistă așa a soarelui, doar să-l vedem ca cel care doar ne poate arde sau eventual să ne ajută să sintetizăm vitamina D în organismul nostru. Nu este redus soarele numai la aceste aspecte, așa cum tocmai am văzut. Și aici e de subliniat faptul că răsăritul soarelui este un buton biologic de reset. Dimineața la răsărit, lumina soarelui conține mult infraroșu și roșu. Și lucrul ăsta resetează ceasul central al organismului nostru și oferă semnalul că ziua a început. Deci după răsărit apare fereastra asta de UVA, ultraviolete A, cu care apare activarea unor căi legate de dispoziție, de serotonină, de dopamină, de tonus, de stare de claritate. Da, deci ne dă startul zilei, iar pe tot parcursul zilei lumina cu spectrul ei complet și care variază oferă corpului un semnal din ăsta constant despre momentul zilei. Pentru că, uite, la prânzul solar, intră în discuție UVB-ul, radiația ultravioletă B. Ei, nu știu cât de clar le este multora, dar aceasta este partea de radiație ultravioletă care facilitează sinteza vitaminei D în piele. Vitamina D produsă de piele sub acțiunea acestor raze ultraviolete B nu este doar o vitamină. Ea este un hormon de fapt. Este numită așa mai simplistic vitamină. Este un prohormon cumva, adică și ceva din care se mai nasc și alți hormoni. Implicat în reglarea unui număr mare de gene, implicat în imunitate foarte mult, în metabolism, în oase, metabolismul mai multor minerale, da, în inflamație, în detoxifiere, în funcționarea multor organe, a ficatului, a tiroidei. Și pentru sinteza vitaminei D, sinteza naturală, da, care se întâmplă atunci când ne expunem la soare, este nevoie ca această radiație UVB să atingă pielea noastră, nu doar hainele. Deci să nu ne gândim că dacă ne expunem cu o hăinuță așa ușurică, semitransparentă la soare, am avea expunerea aceea suficientă care să ne asigure și minunea de reacție care se întâmplă și care generează apoi vitamina D la nivelul întâi al epidermei noastre și apoi se duce prin stratul de sebum către interiorul organismului nostru. Și aici este recomandată o expunere directă, dar progresivă, așa, până la toleranță, fără arsură și cu atenție la roșață sau la eventual disconfort, ca un semn să ne retragem, să ne umbrim, să ne acoperim. Noi, de fapt, nu urmărim arderea, urmărim adaptarea și asta aș vrea să vă transmit chestiunea asta, să nu vă temeți neapărat de expunerea la soare. Expunerea de dimineață este pentru startul organismului cu ultravioletele A, dar expunerea de la miezul zilei, controlată, cu atenție, adică
Începem acum, că de-abia începe vara, un 5 minute și ideea este maieu sau, mă rog, tricou cu mânecă scurtă și pantaloni scurți. Asta ar fi o expunere cât optimă și așa progresiv, astăzi 5 minute, mâine 6-7 și tot așa, undeva se ajunge, optimul ar fi, fiecare probabil că și știe și în funcție de tipul de piele, dacă pielea e mai închisă la culoare un pic mai mult, dacă e mai deschisă la culoare mai puțin, deci undeva între 20 și 30 de minute probabil de expunere la soare în miezul zilei, deci în jur de ora 12 până spre 14, așa, este intervalul și este expunerea care ne asigură necesarul de interacțiune, să zicem, cu radiația solară care să ne aducă aportul de vitamina D per ziua respectivă. Este foarte bine că vitamina D se și stochează în organismul nostru mult, de asta putem să ne facem și rezerve pentru când va veni perioada friguroasă, când nu ne vom mai putea obține. Există și noțiunea de toleranță solară, știți? Adică acest antrenament al corpului treptat. Lumină de dimineață, un pic mai mult, mă rog, sau mai puțin acoperit, dar și această expunere la lumină la perioada prânzului foarte controlat, da? Să fim atenți la ce se întâmplă pe pielul nostru și vorbesc aici de expunere, nu neapărat cu protecție solară, că atunci când avem protecție solară nu se mai poate genera în organism această prețioasă și minunată vitamina D. Și vreau să vă spun că toate suplimentele astea, capsulele cu vitamina D care se găsesc sub diverse forme pe piață, nu sunt ceea ce exact are nevoie organismul nostru, pentru că suntem cu toții conștienți, da? Cum spuneam și la început, că noi ca specie am evoluat în natură cu expunere foarte mare la soare, nu ne-am nici dat cu protecție solară. Sigur, am stat la umbră când era cazul, dar... Și vă mai spun o chestie, iarăși ce mai citisem, tot așa despre Statele Unite, niște evaluări ale cancerului de piele. Florida, statul Florida, care are o expunere și un număr foarte mare de zile însorite pe an, are unul din cele mai mici rate de cancer din Statele Unite, pe când state din astea mai muntoase, gen Colorado, cu mult Florida la cancer de piele. Deci aici a fost discuția. Ideea este să o facem în cunoștință de cauză, controlat și cu atenție și să avem în vedere, da, toate, și dacă înainte de a expune la soare acesta, cum ziceam, controlat, consumăm și niște ceva bogat în clorofilă, wow, deja beneficiul pe care îl putem lua de la soare este colosal. Și nu este un lucru totuși de minimizat și de neavut în vedere. Uite, de exemplu, sunt într-o legătură cu o doamnă doctor care are și pregătire în asta naturopată, mă rog, homeopat, și ea are contact constant cu pacienți și îmi spunea că cel puțin de prin iarnă, și ea vede multe seturi de analize zilnic ale pacienților constant, zilnic, vitamina pe care o întâlnește ca fiind cea mai deficitară este vitamina D, adică cam 9 din 10 oameni sunt deficitari în vitamina D. Și aici mai este încă un aspect pe care, eu știu, poate merită poate ușor controversat, nu neapărat nivelul acela pe care ni-l dau laboratoarele de analiză ca fiind safe este cel care trebuie țintit. Adică un nivel al vitaminei D în sânge ar trebui să se regăsească măcar la 50 de unități, mai ales pentru femei vorbesc, cu atât mai mult la femei, unde mai sunt probleme și cu calciu și cu osteoporoză și așa, dacă nivelul cumva este mai mic decât 50 de unități, deja trebuie luate măsuri și neneglijată problema asta. Acum când este perioada de expunere la soare, să o facem în cunoștință de cauză, cu inteligență, și cu mare atenție, da? Și constant și zilnic. Și mai vreau să vă spun încă ceva ca să maximizați interacțiunea asta cu soarele după o expunere din aceasta de 20-30 de minute. Nu este indicat să vă spălați imediat, să lăsați măcar o oră până vă faceți un duș, pentru că se încălzește pielea, se secretă sebum,
și glandele subdoripare intră în acțiune, adică este o reacție minunată acolo la nivelul pielii noastre, care face ca să se secrete la nivelul pielii o primă fază, cumva un precursor de vitamina D, care după aceea se transferă în sânge. Ori dacă noi spălăm pielea imediat după ce ne-am expus astea 20-30 de minute la soare, nu facem decât să îndepărtăm și să cumva cam anulăm efectul benefic al soarelui. Așa că vă rog, măcar o oră după o expunere la soare, stați așa cu pielea aia cum este, nu moare nimeni, chiar cu un pic de transpirație, ca să se întâmple miracolul de reacție în organismul nostru și să se poată beneficia și să se poată sintetiza vitamina D natural, că de fapt asta este ceea ce ne dorim, natural, cât mai mult să existe. Pentru că de pielea noastră nu este doar așa un organ care doar, să zicem, se arde prin expunerea la soare. În altă ordine de idei, trebuie că știți că am mai vorbit, este organul nostru cel mai mare. Este organul care are funcții multiple, nu este un organ așa inert cum ar fi, de exemplu, o folie de plastic care ne învelește. Este protecție, ajută și funcția de detoxifiere prin transpirație, funcție imunologică, sigur neuroendocrin, dialog cu lumina și de preluarea fotonilor aceștia minunați de la soare și de transferare mai în profunzimea, să zicem, a organismului nostru a beneficiilor de la soare, că când soarele atinge pielea nu e doar o reacție superficială acolo, eventual să zicem, dacă se ajunge la o arsură, este cumva o conversație între lumină, melanină, piele, apa imediat de sub piele, sistem nervos, apoi mitocondriile noastre din profunzime. Însă problema apare când dialogul ăsta cu soarele devine cumva agresiune, adică dacă îl facem cumva prea mult, prea brusc, la ore nepotrivite, pe un corp inflamat, că și asta contează foarte mult, ce există în interiorul corpului nostru în prealabil unei expuneri la soare, dacă este deshidratat, și aici trebuie să avem mare grijă cu hidratarea, demineralizat, contează toate astea, să avem și aporturi de minerale, că știți că mai și transpirăm, mai ales vara, așa, și să avem în general un stil de viață în care să nu ne lipsească lumina asta naturală în fiecare zi și, dacă se poate, lumina artificială să nu prea o avem în viețile noastre seara mai ales, așa cum facem noi acum cu ecranele acestea. Deci, oricum, asta vreau să mai subliniez, că și contextul organismului nostru este cel care contează în a, să zicem, optimiza ceea ce ne vine de la soare și a nu avea, să zicem, aceste posibile arsuri. Adică și, cum mai spuneam, partea asta de clorofilă, vitamina E, C, să fim odihniți, să fim hidratați. Ei, și sigur că după ce ne-am expus aceste, cum ziceam, fiecare trebuie să ne stabilim, să ne știm aceste cam între 20 și 30 de minute la soare, controlat, ca să mărim un pic procentul ăsta de melanină și să beneficiem de minunea razelor soarelui, care după aceea în noi se facilitează secreția vitaminei D. Avem după aceea și această opțiune, fie de a ne proteja la umbră sau de a folosi o cremă solară. Cremele astea solare convenționale, le-am zis eu, sunt foarte variate pe piață și aici este nevoie de mare discernământ și este nevoie să nu ne uităm doar la eticheta asta de pe față, să zicem, în care poate că spune cremă bio cu ingrediente naturale care protejează și face și tot felul de, știți, formulări din astea pompoase de marketing. E necesar să ne uităm pe eticheta din spate, acolo unde apar ingredientele propriu-zise. Și aici am găsit niște ingrediente din astea care, în general, toate astea chimice introduse în ele sunt cam perturbatori endocrini. Și sunt de evitat cu toți. Adică, da, ne perturbă sistemul endocrin. De subliniat aici și ideea de parfumuri, asta nu numai în cremele astea solare, în orice găsim ca expresie, parfum sau fragrance sau aromă sau mai știu,
așa, deci ideea de ceva care să miroasă cumva, am găsit că, de exemplu, există în spatele acestei denumiri peste 4.000 de compuși chimici care sunt și a căror combinație, sigur că sunt 4.000 și firmele le pot combina în diverse moduri. Și combinația aceea reprezintă secret de fabricație și nu sunt obligați să o dezvăluie, dar în spatele acele combinații, care poate fi de sute de ingrediente chimice, este iarăși un aport nedorit de chimie pe care l-am aduce pe organismul nostru și nu e cazul. Deci vă rog să aveți grijă și să vă feriți de orice produs din ăsta care are ca printre ingrediente această formulare, parfum sau aromă sau fragrance sau deci tot ce apare ca sub denumirea asta are în spate o necunoscută mare, așa, și foarte periculoasă. Dar nu orice cremă solară e automat toxică și nici nu putem presupune că orice produs aplicat pe piele este inert. Știți că am mai vorbit de treaba asta, că pielea noastră absorbe cam în proporție de 60-70% din ce punem pe ea. Și atunci de asta este mare grijă la ce folosim pe pielea noastră. Pielea comunică după aceea mai departe cu sistemul sanguin, transferă acolo componente din astea, adică substanțe din astea chimice din cremele solare, astea uzuale, au fost detectate în sânge, în urină și chiar în laptele matern al bebelușului care s-a alimentat de la mămica care și-a dat, nu neapărat în zona sânilor, dar în alte zone. Deci vă dați seama care e circuitul substanțelor astea și ajunge până unde ajunge. Da, la copilașul care s-a alimentat de la mămica care a folosit creme cu tot felul de chestii. Mai avem aici, am vrut să un pic subliniez chestiunea asta, că unii zic că cremele cu minerale din astea, cu oxid de zinc, cu dioxid de titan, sunt în general considerate alternative mai sigure față de filtrele astea chimice. Da, există aici o formă nano a acestor componente, pentru că există potențialul de deteriorare celulară, există riscul respiratoriu, mai ales în cazul spray-urilor. Pe astea oricum sunt de evitat, mă rog, și din prisma impactului asupra mediului, dar se absorb și nu sunt ceea ce ne sunt, să zicem, safe, așa, varianta asta nanoparticule. Deci când vedem nano să fugim de o astfel de alegere. Dacă alegem protecția asta minerală, totuși, să alegem variantele non-nano, da? Să vedem că scrie pe acolo pe ea non-nano și fără parfum sintetic, fără filtre chimice de astea controversate și să evităm partea de varianta de spreiere în cazul acestor creme convenționale. Aici câteva cuvinte despre ce înseamnă SPF-ul ăsta, că înseamnă, mă rog, Sun Protection Factor, și măsoară, de fapt, cât de mult întârzie produsul respectiv apariția arsurii, comparativ cu pielea neprotejată, expusă propriu-zis. Și SPF-ul se referă în principal la radiația UVB, adică cea despre care spuneam că e implicată atât în arsură cât și în sinteza vitaminei D. Iar foarte important de știut este că SPF-ul ăsta nu crește liniar cu numărul său. Adică, de exemplu, un SPF de 2 avem aici, blochează cam, nu aici, asta e 20, nu ziceam de 2, pornim de la 10, deci undeva cam pe la 50% din UVB și deja de la 20 și ceva, de la 30, SPF-ul de 30 blochează cam 97 din radiația UVB, iar SPF-ul de 50, 98%. Deci diferența, asta e un lucru clar de reținut, diferența între SPF 50 și SPF 50 e numai 1% în privința blocării UVB. Ceea ce demontează mitul ăla că un număr foarte mare înseamnă o protecție incomparabil mai bună. Deci nu neapărat chestia asta, că ni se creează așa o falsă senzație de siguranță. De fapt, oamenii ar trebui, și de fapt ei se expun oamenii mai mult la soare, să zicem, după ce și-au pus un SPF de ăsta de 50 și zic că da, pot să stau ore întregi, acum mi-am pus 50, dar nu e așa. Ar trebui, mai ales dacă mai intră prin apă, reaplicată, ar trebui folosită și
pălărie și umbră și oricum semnalele pielii, că până la urmă și asta înseamnă toată expunerea asta, inteligentă, să fim foarte atenți la semnalele pielii. Și avem și uleiuri și variante alternative, naturale de uleiuri vegetale, că trebuie să vedem și ce putem face ca alternativă la ce ni se oferă în mod uzual pe piață ca chimizare din asta. Avem primul în top aici, este uleiul de măsline. Uleiul de măsline, dacă uităm, sigur o protecție de 87,5%, este cel mai puternic, un SPF de 8. Și până la urmă, că se poate să facem așa, ne aplicăm ulei de măsline și avem grijă să reînnoim aplicarea. Sau uleiul de cocos, care e foarte apropiat, eu pe ăsta îl prefer. Uleiul de cocos miroase și foarte plăcut, așa, și sigur, e nevoie poate de o reaplicare, dacă chiar alegem să stăm în soare deschis, așa, știți, și fără nicio umbrelă, fără nicio nimica, și îl aplicăm poate la 20-30 de minute, avem grijă, dar categoric acestea sunt variante mult mai bune, pentru că ele vin și cu beneficii mult mai bune pentru organismul nostru, adică cumva și hrănesc pielea, nu numai fac protecția aceasta. Deci undeva pe aici măsline și cocos, acestea sunt de abordat dacă vrem să ne facem singur astfel de protecție. Și mai avem uleiurile esențiale pe care le mai putem adăuga. Există și aici niște uleiuri care sunt remarcabile. Eu personal, menta, aș zice un pic mai cu precauție, pentru că poate da niște reacții, adică trebuie testată și văzută la fiecare. Am văzut niște reacții la cineva la mentă, deci sensibilitatea trebuie testată, însă uleiul acesta de tulsi, care este busuiocul sfânt, este foarte, foarte potrivit, fain și iarăși este un ulei minunat care ne aduce multe, multe alte beneficii pe care, da, le mai putem verifica și documenta și ulterior și fiecare. Și ideea este că, da, nu înseamnă că ne putem unge cu un ulei din acesta, fie de cocos sau de măsline, și eventual amesteca cu un ulei de tulsi și să stăm ore întregi la soare, da? Este protecția lor, să fim conștienți că este limitată și mai este și variabilă cumva și de interacțiunea cu pielea fiecăruia, nu e standardizată, așa, știți că la astea făcute de industria farmaceutică sau cosmetică sunt testate profesional. Aici variază un pic această protecție, după cum este și interacțiunea, cum vă ziceam, și cum este starea pielii noastre, hidratarea, iarăși revenim la mediul interior, care contează foarte mult la cum reacționăm în interacțiunea asta cu soarele. Dar oricum sunt de preferat, pentru că pot susține bariera lipidică a organismului nostru, ne pot reduce uscăciunea pielii în general și nu aduc aceeași problemă de bioacumulare a substanțelor chimice, ca unele produse din astea de protecție solară convenționale, să zicem. Și așa, sumarizând chestiunea asta de protecție solară, e de avut în vedere și un pic expunerea la soare de dimineață pentru începerea funcționării optime a organismului nostru, apoi e de avut în vedere partea asta de hidratare și minerale, să o avem constant la noi, la dispoziție. Hrana verde, clorofila, vă rog, nu uitați, rămâneți măcar cu ideea din această întâlnire a noastră. Clorofila este aliatul nostru foarte puternic în multe privințe, printre care și acesta susține soarele să ne dea un boost de energie. Partea asta de UVB la mijlocul zilei cu măsură, da? Suntem foarte, foarte atenți la reacțiile pielii noastre. Sigur că sunt de folosit după aceea haine, umbră, totul ce ne poate proteja și formulele acestea pe care le alegem cu mult, mult discernământ. Vă rog, și acum uite că avem și varianta de la Biuit deja preparată, gata, crema respectivă poate fi alegerea noastră pentru vara aceasta, mai la îndemână, să zicem, o luăm gata, făcută. Și avem, sper că ne-am schimbat așa un pic perspectiva relației noastre cu soarele, nu trebuie să ne ferim de el,
ne temem de el, dar nici să ne expunem excesiv, așa trebuie, iarăși acea, mă rog, expunere inteligentă, așa cum am mai zis noi, și să colaborăm cumva, da? Colaborăm și să aducem ajutoare organismului nostru prin aportul de clorofilă și aportul de melanină, și deci melanina este și din exterior, ne ajută soarele să o formăm, și din ce putem noi din interior, semințe, minunata ciupercăceaga pe care o așteptăm în curând de la Biwit, ca per total să avem această expunere inteligentă la soare, care să ajute sănătatea noastră, să ajute sinteza vitaminei D și, în general, reglarea metabolismului nostru per total. Sigur că dacă sunt probleme dermatologice sau așa, e necesar consultul medicului sau atenție, uite, de exemplu, la uleiurile astea citrice, acolo există fotosensibilitate mai mare, deci nu sunt neapărat depus pe piele și expus cu ele la soare. Sper că am adus ceva informații de interes, cel puțin informații neuzuale, să zicem așa. Am făcut documentarea asta cu mare bucurie și am împărtășit-o aici așa cu drag. Sper că vă este de folos în continuare.